Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iulie. Perioada cuprinsă între 1 până pe 5 iulie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gândurile voastre bune, prin gesturile voastre de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Capricorn, în perioada 1 până pe 5 iulie. Ia să vedem. Fără iluzii. Nu mai vreți promisiuni deșarte. Dragii mei, se pare că este o perioadă în care voi veți fi foarte bine împământeniți, să spunem așa, cu picioarele pe pământ. Veți îmbrățișa realitatea fix așa cum este ea, cu claritate, cu înțelepciune și veți prefera, să spunem așa, decât promisiuni deșarte, mai bine lucruri cât mai autentice, cât mai adevărate. Pentru asta probabil că unii dintre voi veți avea parte și de mici bătălii câștigate, da? Pași mici, pe care chiar ar fi bine să vă bucurați de ele. Pentru că toate aceste victorii, acești pași micuți, de fapt te direcționează către țelul vostru. Cred eu că este foarte important faptul că nu vă mai bazați pe tot felul de iluzii, pe tot felul de promisiuni și deveniți mult, mult mai autentici. Și acceptați viața așa cum este ea. Fără să vă mai amăgiți, fără poate să mai fiți dispuși să faceți tot felul de compromisuri față de situații sau față de persoane. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 1-5 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem arcanul vostru. Încă un arcan, îndrăgostiții, regină de spade, marele preot. Să știți că e o perioadă importantă pentru voi. De ce? Foarte multe arcane majore, inclusiv al vostru. Deci atât pe plan profesional, material și pentru cei singurei. Dar haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, diavolul, pentru dragii mei din Capricorn. Perioada 1-5 iulie. Clarificăm, diavolul, te rog. Clarificăm îndrăgostiții. Foarte multe
Am luat pe cele care s-au îndreptat către carte. Clarificăm regina de spade. Doamne, ce activități aici! Clarificăm marele preot și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să le luăm pe rând, că avem aici o grămadă, multe de povestit. Bun. Avem într-adevăr arcanul vostru major, de unde provine el, de la un 9 de spade și de la un 2 de monede. Dragilor, voi din punct de vedere profesional se pare că ați avut o perioadă destul de complicată. Destul de complicată și aș spune că ați avut stres, anxietate legate de muncă, legate de poate de colegi, de șef, de parteneri de afaceri, ceva v-a îngrijorat în mod excesiv. Poate să fi fost chiar un anumit proiect, v-ați temut poate să nu faceți o greșeală, să nu aveți parte de un eșec, ați simțit așa o presiune foarte mare asupra voastră. Lucru care a făcut cu acest 2 de monede să apară situații în care, sau mai degrabă aș spune, de ce a fost așa? Pentru că au apărut situații care v-au cam împins un pic din zona voastră de confort, cu ceea ce voi v-ați obișnuit, să spunem așa, cu un mod de lucru, cu un job, cu o anumită colaborare și poate ați fost puși în situația în care să alegeți. Pe de altă parte, că ați avut 2 oferte de job, că ați avut 2 colaborări sau proiecte simultan în același moment, ați încercat poate să le țineți cumva în echilibru, poate chiar 2 joburi și ați încercat să le țineți în echilibru. Care este treaba cu acest arcan major? E posibil ca voi, atunci când ați avut de ales să faceți o alegere, să luați o decizie, să fie ales acel job care vă aducea mai mulți bănuți, fără să fie neapărat ceva care să vă placă. Da? Posibil, dacă n-ați luat decizia, o veți lua în aceste zile. Chiar dacă nu vă place, este ceva care va aduce un venit sigur. E posibil să fie un job stresant, e posibil să fie un job cu niște energii mai toxice, dar este bine plătit. Pe de altă parte, din câte vedem aici, e posibil să fiți un pic provocați de către anumite energii, persoane în dorința lor de putere, de control, niște rivalități, poate cu colegii, sau pur și simplu voi acceptați anumite condiții de muncă destul de grele, tocmai pentru că nu vreți să pierdeți această stabilitate financiară. Acum, depinde foarte mult de voi dacă și nu numai de voi, de oricine ar fi în situația asta, dacă rămâneți blocați în acest mediu destul de negativ, din teama de schimbare, sau eu aș spune că, dat fiind și energiile astea care le avem aici, veți analiza foarte bine această situație. Dacă până acum ați făcut tot felul de compromisuri pentru că ați avut, să zicem așa, un factor important pentru voi, stabilitate financiară, s-ar putea lucrurile să se cam schimbe în această perioadă. Adică să vă dați seama de realitatea din teren, să vedeți mult mai clar și, nu știu, să vă puneți tot felul de întrebări. Întrebări la care să vă și răspundeți. Dacă e ok sau nu. Acum, pe partea asta a bănuților, avem îndrăgostiții, iar lucruri importante, decizii importante legate de bani. Nu știu dacă
Avem aici zodia Gemeni. Pe partea banilor, asta nu e o decizie oarecare, să știți. E posibil să revină din trecut, dragii mei. Să revină din trecut o situație legată de bani pe care n-ați rezolvat-o la timpul său. Posibil cu o energie de apă, rac, pești sau scorpion, nu e obligatoriu, dar clar este o energie care să provoace niște schimbări importante din punct de vedere financiar și unde voi va trebui să luați o decizie financiară gândindu-vă atât la principiile și valorile voastre, dar de asemenea gândindu-vă și la stabilitate. Mare grijă să nu vă lăsați totuși influențați de alte energii și nu amânați această decizie importantă. Încercați să fiți cât mai chibzuiți cu cheltuielile. Turnul de aici îmi vorbește de acele situații în care ori apare vreo cheltuială neașteptată, ori o reparație pe la casă, ori o probleme ceva cu mașina, cei care aveți, sau o sursă de venit care venea dintr-un loc de ceva vreme să se oprească. Și atunci, automat, toate acestea sau unul din aceste lucruri creează ceva care se dărâmă, creează o așa zisă bază stabilă de bani care se clatină. Și pe voi pică decizia pe care voi va trebui să o vedeți atât din punct de vedere, să zicem, emoțional cât și rațional în același timp. Și nu vă lăsați influențați. Aici, cel puțin pe partea profesională și financiară, se vede această energie. Fiți ancorați cu pământul, fiți cât mai cu picioarele pe pământ. Din ce văd eu aici. Regina de spade, pentru cei care se află într-un cuplu, avem un 2 de bâte, un as de bâte, încă o dată îndrăgostiții, un cavaler de cupe și un 10 de bâte. Ați avut în relația voastră, se pare că ați dus greu la un moment dat. Ați dus greu, dar cumva lucrurile, să zicem că încet, încet au început să se repare. Dar știți cum e, că reparăm, dar nu uităm. De ce? Voi veți menține încă o atitudine rece în aceste zile. De ce? Pentru că aici e clar, au fost ce scuze, ați avut o încărcătură foarte mare, ați mai acceptat o propunere, ați luat o decizie destul de echilibrată, asul de bâte vorbește de un început nou, să zicem așa, mai cu acțiuni cât mai concrete și poate de ce nu cu un plus de pasiune față de celălalt, iar acest 2 de bâte, să știți că îmi arată că voi cumva foarte rar sau poate deloc nu ați avut această atitudine atât de rece. Mai ales cei care aveți poate și lună, Venus sau ascendentul în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. De ce spun acest lucru? Pentru că din punct de vedere al cuplului, într-adevăr, sunteți deschiși, sunteți sinceri,
Dați dovadă de maturitate emoțională, comunicați deschis și clar, dar în același timp sunteți destul de distanți emoțional. Parcă nu mai vreți să vă arătați sentimentele, tocmai pentru că nu mai vreți să fiți răniți. S-a ridicat așa un zid. Este foarte interesant, singurul cavaler de cupe este aici, zodii de apă, Rac pe Scorpion, aici avem încă o dată Gemeni, dar cam atât. Voi veți fi un pic în ceva de genul accepți condițiile mele, nu mai fac poate greșeala de a-ți pune sentimentele pe tavă, adică e ca o lecție. Acum, voi știți dacă aceste sentimente mai există față de partenerul vostru sau sunteți mult mai precauți în a le arăta pentru a nu vă simți voi vulnerabili și a nu se profita de voi. Cei care sunteți singuri, avem Marele Preot, zodia Taur, care provine de la un 6 de bâte. Dragilor, voi, foarte interesant, e posibil să fie atras voi pe cineva. Să fie atras o persoană care apreciază, să zicem, ce ați realizat voi în viață, succesul vostru. Poate că ați ieșit în lume, ați interacționat social mult mai mult și asta v-a crescut șansele de o relație foarte interesantă cu probabil cineva din domeniul învățământului, de ce nu, cineva care are ca rol predarea de ceva anume sau cineva care are caută o relație stabilă, are anumite valori tradiționale, da? Caută un partener cu aceleași principii, cu aceleași credințe ca ale sale. Pe de altă parte, eu aș spune că dacă nu vă regăsiți aici, voi veți avea o perioadă în care poate veți fi mult mai înclinați către partea asta spirituală și chiar poate veți lua contact cu cineva în domeniu care să vă, căutați o îndrumare. Posibil și acest lucru, dar în mare parte eu văd un interes față de o energie care, să știți, are anumite valori, are anumite principii, mulți le-ar spune învechite, dar sunt principii, sunt valori de care ține cu sfințenie. Surpriza o aduce pusnicul. De unde vine? E foarte interesant cu această regină de spade. Tot apare. Această regină de spade apare și pe relație și cred că mai mi-apărea într-un loc. Nu știu dacă aici. Nu. Dar e de ajuns. Deci avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, ceva la comun. Ceva ce este la comun, că sunt bani, că este un efort de echipă, de aici provine, iar pusnicul, zodia Fecioară, poate vă zice ceva, pusnicul îmi vorbește de foarte multă introspecție. Veți avea un moment al vostru de reculegere, să-i spunem așa. Veți alege în această perioadă, va exista un moment important
în care veți alege să stați un pic singuri aici și să analizați o situație în profunzime. O situație care este legată de nu doar de o singură persoană. Vreți să descoperiți un adevăr dincolo de aparență, așa cum bine am văzut, fără iluzii. Da? Este o inteligență intuitivă, i-aș spune, pentru că vreți să luați o decizie corectă. Vreți să luați o decizie corectă, vreți să, atunci când acționați, acțiunea voastră să fie una mult mai înțeleaptă, să abordați situațiile mult mai clar și să nu mai vă creați, cum bine vedem, tot felul de iluzii. Este legat ori de o altă persoană, ori de un grup de persoane. Haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, pentru această perioadă 1-5 iulie, pentru dragii mei din Capricorn. Ei, și avem chiar două. Drumul către mai multe uși, opțiuni, explorare, deschidere. Atunci când viața îți prezintă mai multe uși, alege cea către care, cum să spun, te duce cumva. E un pic ciudat mesajul, încerc să vă traduc cât mai coerent posibil, dar de exemplu, avem așa aici, atunci când viața îți prezintă mai multe uși, alege-o pe cea către care respirația ta se înclină. E ușor să zicem poetică, filozofică, dar în esență vrea să spună că despre intuiția voastră, ceea ce pe voi vă liniștește, ceea ce pe voi vă relaxează, vă dă senzația de corect fără să analizați foarte mult. De fapt, mesajul per general așa este acela de a alege ceea ce simți că ți se potrivește în mod natural, nu ceea ce pare doar logic sau convenabil. Și al doilea mesaj, o ruptură în cer, așa s-ar numi, spune așa: un nou început apare adesea ca o fisură în ceea ce credeai cândva că era un întreg. Asta ce înseamnă? Că e posibil un nou început care să nu vină întotdeauna frumos sau blând. Uneori apare printr-o ruptură, printr-o destrămare a ceva vechi, a ceva ce tu poate considerai că reprezenta un întreg. Practic, se pare că este o perioadă în care nu trebuie să vă temeți de schimbări bruște, faceți pași mici, pentru că ele pot fi începutul unui drum nou, poate mult mai bun. Și încă un lucru pe care l-aș adăuga, am văzut și în comentariile voastre, mulți spun aștept schimbarea, dragii mei, dragi. E adevărat, schimbarea poate veni, uite, printr-o ruptură, prin ceva ce ne scoate din cotidian, ne scoate din zona noastră de confort. Schimbarea de multe ori, rare ori vine într-un mod pozitiv. Trebuie foarte multă luptă ca să ai parte de o schimbare pozitivă. Dar ce știu real este că schimbarea începe cu fiecare dintre noi. Nu e de ajuns să ne dorim schimbare. De multe ori trebuie să acționăm ca ea să apară în viața noastră, dacă nu vine sub această formă de lucruri frânte, de acele lucruri vechi care probabil că nu mai constituie o bază reală pentru unii dintre voi.
Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere. Nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.